Salut și eu am găsit la un nou episod din Dead by Daylight. Hai să continuăm să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Vom continua cu un nou match. Nu uitați, dacă vă place și vreți să mai vedeți episoade cu acest joculeț, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Și hai să vă arăt hainele noi de la Nea, pentru că data trecută am uitat să vi le arăt. Așa că hai să le vedem, da? Ce avem pentru ea. Bine, coafurile astea le știam, dar ea are așa skull, print top, ăsta e foarte șmecher arată. Și chestia asta, cred că așa mai degrabă aș lăsa-o pe Nea. Și are Stripes of Power, așa, sau astea. Acum nu știu cum vă place vouă mai mult, dar mie cred că, uite, cred că astea două se combină mai bine. Și pe asta Stripes of Power se combină cu Skull Print Top. Cred că astea vin împreună, dar nu cred, adică nu e o, neapărat o ordine sau ceva. Dar e foarte șmecher așa. Vom da back. Cu Nea nu prea am jucat aproape deloc. O să joc cu el, pentru că am 4 parcuri pe el, așa că să-i dăm join lobby. Așteptăm să intrăm în lobby și să vedem ce reușim noi să facem. Sper să îmi găsească ceva, dar oricum vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suportul acordat la această serie. Am văzut că data trecută s-au strâns foarte multe like-uri, s-au strâns peste 6.000 și asta mă bucură, faptul că încă vă mai place Dead by Daylight și încă mai vreți episoade cu el. Dar de când s-a făcut update-ul cel nou, nu mai trebuie să dai join lobby și îți dă fail în continuu și chestii de genul ăsta. Au reparat complet sistemul și tu doar trebuie să dai join odată și pe aia ți intră automat. Ați văzut cum mi-a făcut mie acum, de exemplu. Dar o să stau eu să aștept și intrăm direct în match. Dacă este primul match, suntem pe Coldwind Farm și hai să vedem ce reușim noi să facem astăzi. E bine că ne-a spanat cu toții, ca astfel putem să mergem și să ne băgăm la un generator imediat. Și mai avem și toolbox-uri care ne ajută. Bine, mi-am upgradat și perk-ul ăla la level 3 cu liderul. Adică e destul de bine. O să reușim să dăm generatoare imediat dacă mergem în echipă. Da, depinde dacă se țin băieții ăștia împreună sau nu. Opa. Perfect. Hai să vedem în ce direcție vreți voi să mergeți. Ușurel. Acum cu siguranță va veni după noi. Da, suntem toți aici, e petrecere. Oh shit. Vine, ia aia care se teleportează. Ia aia care se teleportează și toți suntem în același loc. Să trebuia să ne despărțim, că nu avem altfel cum să supraviețuim. Că asta venind încoace o să ne omoare pe toți. Aici e un infinit în care putem să scăpăm destul de ușor. Și uite unde s-a spawnat un generator. Exact în mijloc aici. Ok, l-a dat pe unul jos acolo. O să încerc să dau generatorul ăsta cât mai repede. Hai să vedem dacă reușim. Dar oricum, Dead by Daylight e updatat constant. Rămâne unul din jocurile mele preferate. Din cauza că developerii constant lucrează la el și de fiecare dată văd că adaugă lucruri noi și asta mă bucură. Adică nu ai timp să te plictisești de el. Deși gameplay-ul e similar. L-a băgat pe ăla în hook? Nu l-a băgat încă. Ah, shit. A vrut să-l bage acolo și a fugit. Sper să nu vină pe mine și să ducă după el. Să reușim să dăm un congenerator aici, să avem două date. Da, s-a dus pe el, nu vine pe mine. Iar noi să fugim pe ușa din spate după asta. Faza e că nu prea poți să faci infinit loop-uri de alea infinite cu asta care se teleportează. Că merge prin ziduri și n-ai ce să-i faci. Trebuie să joci un pic diferit cu ea. Opa, e bine așa. Vine încoace, o să mă ascund aici. Sunt multe dulapuri aici, sper să nu-l verifice tocmai pe ăsta. Ok, în zonă. Uite. A trecut pe acolo. Ea nu știe acum unde suntem noi. L-a rănit pe unul, dar e în regulă, se duce la ăla unde l-a dat acolo generatorul. Eu o să încerc să... Oh shit, am ieșit când nu trebuie, cred. Cred că am ieșit când nu trebuie, ca să e exact aici. Asta e prin zonă, o să fug în partea cealaltă. Fai de capul meu, era exact acolo. Ok, băieții lucrează la următorul generator aici. Să-i ajutăm. Să-l dăm repede. Ah, ești rănit. Nu să te ajut. Când e rănit, întotdeauna să-i dai heal.
Asta că vine asta încoace. Nu ne speriem și dăm mai departe. Suntem toți în regulă acum. E bine. E foarte, foarte bine ce se întâmplă. Încă un generator l-a rănit pe unul. Încă un generator și reușim să trecem. E intens. E foarte intens. Shit, asta-i pe aici. Asta-i pe aici, pe undeva, nu știu unde e. Oco, aucă, țipă. E nebună, e turbată. Ah, a făcut gălăgie. Prietene, ai făcut gălăgie. Sper să nu fi văzut aia, că vine încoace. Dacă o aud, măcar un pic am fugit. Pentru că ăsta când a sărit pe geam a făcut gălăgie. Și posibil să ne fi auzit. Șurel, ușurel. La fix l-am dat pe ăla. Acum îl urmărește, ea e ocupată și îl urmărește pe ăla. De asta noi suntem capabili să dăm acest generator fără probleme. Și avem două ieșiri. Din păcate sunt plasate exact una lângă cealaltă. Dar o să trebuiască să încercăm pe una măcar. O să mă duc până în capăt ca să merg cât mai aproape de perete. Nu știu unde s-a dus celălalt Dwight. Ia să vedem. Oh, se duce pe ușă. Ok, o să trebuiască să... O să stau mai în spate. Pentru că s-ar putea să vină la ușă. Dacă nu, pur și simplu o să ieșim. Se pare că reușim să dăm asta și să ieșim. Ba nu, uite-o pe aia acolo, uite-o pe aia acolo. Shit. Se duce după el. Nu, sper să nu mă vadă, Ce face? Cred că păzește, campează ieșirea, glumești cu mine? Încerc. Oh! Fugi! Fugi! Oh, ce am făcut? Nu vine să cred ce am făcut. Mai avea foarte puțin la ieșire acolo, dar am reușit până la urmă. Doamne ferește, ok. Hai să vedem ce fac ceilalți. Au reușit să iasă? Asta se bagă în dulap. Asta face ceva la capcana aia. Asta e în dulap, omul. Nu cred că o să vină acum să verifice dulapul. Mă îndoiesc că o să vină. Hai, prieteni, ieșiți și voi. Uite, a trecut pe lângă el, dar n-a verificat dulapul. Sunt foarte mulți criminali care nu verifică dulapurile deloc. Ci drept, durează destul de mult să stai să verifici fiecare dulap. Dar... uneori merită. Hai că tipul ăsta e foarte aproape de ieșirea asta. Dacă se ducea la cealaltă era deschisă, așa o să fie un risc pentru el să dea drumul. Hai să vedem dacă va reuși. Hai, Dwight, ieși. Uite că criminalul tocmai în partea cealaltă. Cred că va reuși și el să iasă. Bravo. Între timp, asta tot face, își face de cap acolo. Dacă are No One Escapes Death, te dă pe jos din prima, Dwight. Uite ce face, doamne. Dwight. Face mișto de ea. Da, ieși până la urmă. Uite și pe Claudia. Va ieși și ea oare? Hai, Claudia. Haide, bravo. Așa te vreau. Și mai e tipul ăsta care cred că iese și el acum și scapă. Haide, tipule, că numai tu mai ești. Nu înțeleg ce vrea să facă. Vreau să facă mișto de criminal. Dar până la urmă toată lumea a supraviețuit. Am primit punctaj maxim. Bravo. Super a fost meciul ăsta, ne-am descurcat bine și am lucrat în echipă și asta e cel mai important. În acest joc, munca în echipă este cea mai importantă. Dar acum vom juca un meci cu criminalul și intrăm direct. Mergem cu criminalul, suntem pe Auto Heaven Records și ne spunem la Azarov's Resting Place. Mamă cum arată chestia asta, uite, noua armă de la criminalul ăsta. A băgat tot cel pe ea ceva, nu știu, arată foarte șmecher. Dar hai să încercăm să-i prindem pe băieții ăștia răi. Să vedem unde ar putea să fie. Îmi place să testez noile chestii pe care le-au băgat în joc. Deși nu sunt decât vizuale, dar... e mișto că îți mai reîmprospătează puțin jocul. Am văzut-o deja pe tipa asta, s-a dus undeva pe aici. Ok, nu mă interesează aia. Am văzut-o, dar nu știu unde s-a dus.
Posibil să fie pe aici, posibil să nu, dar iată că am găsit-o. Prietena, ce faci? Alo? No! Vreau să o prind cu drujba. Nu degeaba ai să zice drujbiță. Care evita mai drujba. No, no. Nu, nu, stai aici, prietena, stai aici, vino încoace. Hai îmbrățică, vino încoace. Te-am luat în brațe și o să te bag într-un hook. Se pare că deja au început să-mi dea jos hook-uri, ceea ce nu-i bine. Adică nu-i frumos. O să încerc să o duc aici, deși am văzut că lucra la hook-ul ăsta cineva. Deja lucrează la el. Treci în hook, treci în hook. What the fuck s-a întâmplat? Se blocase că asta a făcut nebunie aici. Hai să vedem ce-i să faci. Ai chef de nebunii? Bă, dar joacă bine oamenii ăștia, nu glumă. Bă, dar ne băteam pe hook-ul ăla, bald, stricam una baldă. Încercam eu să o bag pe asta în hook. Și încerca să dea generatorul ăla de acolo. Vino încoace, hai. Ți-am dat una după ceafă. Nu știu unde ar fi ceilalți, dar Claudia asta e foarte insistentă. Ai de gând să faci de astea cu mine? Că o bag înapoi pe asta aici. Să faci de cap. Iată bă, și face de cap. Stai acolo. Nu s-o fi dus aia. Vor neapărat. S-ar putea să fie Survive with Friends. Și să încerce să joace, să joace împreună, știi? Stai aici, Claudia, stai aici. Ok. Faze că acum o să vină să scoată pe asta de aici. Cineva. Cât mă duc eu cu asta mai încolo. De asta nici nu am să plec de aici. Am și aer în gras, pe ce-i drept. O să stau prin zonă cu ea în brațe. Dacă fugeam de aici, o dădea jos pe asta, așa că nu vreau asta. Mai degrabă am lăsat-o în pace pe Claudia. Mai, fină încoace, ai. Bă, dar neapărat vor să o scoată pe asta. Cu orice preț. Așa-i? Vă doriți asta? Vino încoace, Claudie, vino încoace. Oh, vino, de ce-ai făcut, prietenă? Una s-a tratat. Văd un hook deja la care pot să o duc pe asta la altă. Văd de ce strategie fac băieții ăștia. Lucrează la foarte multe de-astea deodată. Încearcă să o saboteze. Bă, că-ți dau una. Crezi că eu nu pot să te rănesc odată cu asta în brațe? N-am nicio treabă. Că stă, vine încoace să o scoată. Ia, că-ți dau una după ceafă. Uite-o acolo, se tratează. Oh, ce-a speriat-o. Își dădea heal și a speriat-o rău de tot. A făcut puțin pe ea. Și a dat heal până la urmă. Asta e viața. Hai să vedem, vine cineva după tine? Mă pregătesc. Ce mișto face drujba asta. Zici că e bormașină. Zici că e bormașină al vecinul. Hai, are cineva curaj să vină să o scoată pe asta de aici? Se pare că nu prea. Eu stau mai departe așa, știi, să... Oricum ei mă aud. Deci dacă e să vină cineva încoace mă aud și nu vor să vină. Oh. Aha. Cineva e acolo. Mă duc eu imediat după ei. Și stau să moară asta pentru că vreau să îi luăm așa, unul după altul. Pentru că ați văzut, se salvează imediat unul pe celălalt. Și dacă nu stai lângă el, pe asta ar fi salvat-o cineva. Așa, acum noi suntem ok. Avem 2 morți. Și vom mai avea și mai mulți în viitor. Dar băieți, am început să dea generatoare. Hai să vedem pe unde ar fi următorul. Ia auzi. M-am auzit eu ceva pe aici.
S-a întâmplat ceva nebunii. Bă, nu-mi zic că e aici. Ah. Ar fi fost prea de tot, dar mai verific uneori când am chestii de genul. Sunt foarte multe generatoare în partea aia. Nu mă gândesc că ar fi. Hai să vedem. Nimeni aici? Poate cineva în capăt aici? Oh, dar ce faci, prietene, aici? Ce faci? Aha. N-ai problemă. Nu-i problemă chiar deloc. Oare fi cineva aici jos? Nu. No. Da. E perfect. Asta face mișto de mine. Vrea să dea generatorul ăsta neapărat. Na, ai făcut mișto de mine și s-a dat. Ce e frumos să faci? Ați văzut, doamne, deci faza asta trebuie să rămână un fel de highlight ceva, pentru că a vrut să-și dea heal și am dat-o pe jos, ești nebun. Ok, prietena, tu intri aici, că tu mi-ai făcut numai probleme în meciul ăsta. Ultimul chiar nu mă interesează dacă scapă sau nu, dar măcar te-am prins pe tine și am 3 prinși. Stai acolo, nebunul. Mai e un generator de dat, deci o să-și deschidă porțile în curând. Dar... A, asta vrea să o ajute pe cealaltă să scape. Că își dă struggle. Pentru că cealaltă acum, dacă asta își dă struggle, aia poate să găsească hatch-ul. Și dacă sunt survived friends, vorbesc pe ceva, pe TeamSpeak, pe Skype, ceva. Și se pot coordona împotriva mea. Deci... destul de bine pentru ei. Să vedem, nu cred că o scapă pe aia nimeni. Băgăm viteză și încercăm să vedem pe unde ar fi cealaltă. Ei, acum dacă cealaltă știe unde e hatch-ul, se duce instant acolo și scapă. Uite, uite-o că o văd. Ce faci, prietenă? Unde ești? Oh! Ce-ai făcut? Alo? Nu înțeleg ce-a vrut să facă. Nici nu știu unde s-a dus. Pe aici s-a dus, în direcția asta. Aaaa, cât de aproape am fost. Chill. Oh, ce-ai făcut, prietene? Ce-ai făcut, prietene? Așa se face treaba. Înseamnă că găsim un hook acum pentru ea. Oh, perfect, direct la hook era. Mama, la fix, nu vine să cred. Asta cred că a fost unul din cele mai bune meciuri ale mele cu drujbiță. I-am rupt în două. Pur și simplu i-am rupt în două. A fost super. Super de tot. Și am făcut un merciless victory. No one escaped. Și foarte mișto și arma nouă, mi-a plăcut să mă joc cu ea. Dar oricum, ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți să vedeți și alte episoade cu Dead by Daylight, nu uitați să apăsați și butonul ăla de like. Apreciez foarte mult când faceți chestia asta și mă face să văd dacă mai vreți în continuare episoade sau nu. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!